Îți mulțumim pentru tot ceea ce Tu ne-ai dat până acum, Doamne. Îți mulțumim că ai fost cu noi în această călătorie. Și te rog, Doamne, să binecuvintezi frații care au venit cu noi. Amin. Să binecuvintezi, Doamne, și pe fratele Bulzar. Amin. Amin. Să binecuvintezi, Doamne, adunarea unde am fost. Amin. Frații, surorile de acolo. Să binecuvintezi lucrarea de acolo. Prin Duhul Tău cel Sfânt. Să binecuvintezi Biserica Limanul Bun. Lucrarea din locul acesta. Și toată lucrarea să prospere în mâna Ta. Prin Duhul Tău cel Sfânt. Binecuvântat și slăvit să fie numele Tău. Doamne, îți mulțumim pentru îndemnurile care le-am auzit. Ajută-ne să le punem în practică. Și să devenim cu adevărat niște temple vii ale Duhului Tău cel Sfânt. Niște temple, Doamne, în care să se vadă lumina Ta. Binecuvântat și slăvit să fie numele Tău. Tot ce se va face în continuare, să fie sub călăuzirea și sub mâinile Tău, Dumnezeule Totputernic. Iar Duhul Tău cel Sfânt să ne învețe prin frații care vor vorbi. Tu să te atingi cu încărbunea prin sticura lor. Și să înlături orice lucru rău. Și cuvântul să pătrundă în inimile noastre. Și să cadă într-un pământ bun. Ca El să aducă rod la vremea hotărâtă de tine. Prin cuvântul să fie numele Tău. Toate aceste lucruri ți le-am cerut în numele Domnului Iisus Hristos. Cu ajutorul Duhului Sfânt. Amin. Amin.